Sunt tot aici, încă n-am plecat. Am zis să mai stau 10 minute să mai fac o verificare. Am bicicleta acolo sus, sper să nu mi-o ia nimeni. Trece un biciclist. Se uită la mine. Am bicicleta acolo sus. Uitați. Ba da, se vede. Trece pe drum. Bun, hai să revenim la ale noastre. Uitați. Am vrut să vă arăt și vouă unde este că se deosebește așa de greu. Da. Deci, așa se deosebește. Ah, gata, l-am văzut. L-am văzut. Uitați. Oare trebuie să ai ochiul format pentru a găsi așa ceva? L-ați văzut? Ia să vedem. Uitați. Uitați. Uitați și voi ce frumusețe. Uitați și voi. Uitați cât este de frumos. Mă duc repede să mă schimb și revin mai târziu. Baftă!